uleiul de măsline și lămâia detoxifică ficatul? Sunt doctorul Dițoiu. Văd bazaconii astea pe internet că uleiul de măsline și zeama de lămâie sunt un puternic detoxifiator al ficatului. Nici gând. Ficatul se detoxifică singur. Noi avem ficat de 10 ori mai mult decât normal. Deci, practic, o persoană poate supraviețui cu 10% din ficat. Ce trebuie să faci dacă ai o problemă hepatică, dacă ficatul, să zicem, se intoxifică? Nici nu există acest termen în medicină. Ce trebuie să faci? Trebuie să iei următoarea măsură. Să-l faci să nu fie supra-solicitat. Deci să nu-i dai motive de muncă suplimentară. Asta înseamnă să nu-i dai grăsimi, să nu-i dai alcool, să nu-i dai medicamente dacă este posibil, inclusiv ceaiuri medicinale, pentru că și unele ceaiuri sunt toxice. Toată lumea a auzit de cucută și mătrăgună. Sunt plante naturale bio care sunt toxice.